dumneavoastră acum pe domnul, îmi cer scuze, Gheorghe Gabriel Copil, decanul de vârstă al acestei adunări. Vă rog frumos la microfon, domnul Gabriel. Dânsul este absolvent al Facultății de Filologie, al Facultății de Teologie și membru al Uniunii Scriitorilor de Limbă Română cu sediul la Chișinău. Vă rog. Dragii mei, ciobănașul mioritic, premergător spre Iisus, spre revelația divină absolută. Deviți omorât, spuneți la Maica că am rămas înapoi, cu o turmă de oi, în munții cei mari, numărând la bani, pe aripa șubii la marginea lumii. Demiți omorât, spuneți la Maica că am rămas înapoi. Reușiți să urmăriți? Da? Deci, demiți omorât, spuneți la Maica că am rămas înapoi, tot vânzând la oi, numărând la bani, pe munții cei mari, pe aripa șubii, la marginea lumii. Pare a fi Golgota neamului Gedodat, ciobănașul ajungând la marginea lumii, mai departe fiind lumea divină. El merge de bunăvoie, acceptând sacrificiul suprem. E limpede. Așa este și în basmele analizate de subsemnat. Povestea porcului, tinerețe fără bătrânețe și fără de moarte, povestea porcului, Miorița și altele. Văd frumos, după ce iese din lume, ajunge la tinerețea fără bătrânețe și viața fără de moarte. La lumină, fata de împărat din povestea porcului ajunge la mănăstirea de tămâie, la Făt frumos. Fata de împărat din basmul porcului cel fermecat ajunge în apropierea raiului, la muma soarelui, și la fiul acesteia, soarele, care dimineața stă în poarta raiului, este vesel și râde la toată lumea. Prin Miorița, noi, neamul Cetodat, am ajuns la lumina lumii, la lumina tuturor neamurilor. Ajunge unul din cei trei păcurărei, cel mai curat, supus ca un miel, nu se sustrage omorârii sacrificiului, omorârii sale, sacrificiului. Sunt multe variante ale Mioriței în care omorul nu e pentru jac. În variantele din Transilvania, mă ridicați puțin, omorârea ciobanului apare în toate variantele ca un act juridic, izvorât probabil dintr-o legislație păstorească străveche. De aceea, chiar dacă judecata se face întotdeauna în lipsa părâtului, ea nu mai este un simplu complot. Aceasta este deosebirea de fond dintre tipul moldovean și cel transilvanean. În cele mai multe variante se vorbește despre lege, uneori despre lege grea, alteori despre lege mare.
Este o problemă de timp, dar va trebui să o citiți, pentru că îndrăzneala vine numai în continuare. Totul se petrece, nu mai timp, de aceea rezum. Totul se petrece pe plan spiritual. Agresiunea împotriva identității noastre, în cărțile scrise și pe internet, este pentru a ne acoperi conștiința luminii din noi. Se spune așa: Miorița, poetul românilor la marginea lumii, în afara civilizației. Și în felul acesta ne adorme pe mulți. Dar textul este clar. Pe aripa, pe zborul spre sus, la lumina lumii, chiar cuvântul acesta se repetă la sfârșit de tot. El merge la lumina lunii, parcă ne mai gândim că de bună voie un alt El, Mântuitor, Iisus, a mers la lumina lumii. Tatăl Ceresc. Nici o posibilitate de ieșire din acest context nu există. Ciobănașul este deja în sufletul nostru abspart toate suntem căpăciți cu potrivnicii și palpită în tronul ceresc. Vă revine sarcina de a citi în revistă. Biserica Ortodoxă Română tezaurizează, vă rog să mă credeți, legătura cu tradițiile vechi de înaltă clasă în revelația totală, divină, care este Iisus. Și dacă suntem mai atenți la revelația totală, vedem ce putem recupera spiritual din religiile antecedente. Altfel, Mulțumim frumos, domnule Gheorghe Gabriel Copil. Mulțumesc, Cătălin, că ajuți. Invit în fața noastră pe doamna Niculina Merceanu, vă rog. Dânsa este profesor, etnomuzicolog, realizator TV, membru al Uniunii